Salut! Eu sunt Motorbike și astăzi, mulțumit echipei Asfalt Uscat, avem la review un nou accesoriu ce nu trebuie să lipsească din garajul sau din echipamentul niciunui motociclist. Și este vorba despre un rucsac moto. Și așa cum ne-au obișnuit cei de la Kriga, este vorba despre un rucsac moto premium, Max 28. Un ghiozdan ce poate fi folosit în foarte multe moduri și o să vă arăt exact și cum. În primul rând, numele său îi spune și volumul maxim, și anume 28 de litri. În mod normal, el are 22 de litri, însă aici avem un fermoar ce permite extinderea acestui buzunar până la 28 de litri, fapt ce permite cărarea chiar și unei căști full face. Închiderea principală se face prin două zone, asta pentru a fi totul mult mai sigur. Aici, în partea de sus, pot fi reglate în funcție de încărcătura pe care o ai tu. Avem și două bucle pe care poți să atașezi alte lucruri sau să-l prinzi de rezervor sau de codița motocicletei. Apoi, dacă îl desfacem, aici avem o zonă cauciucată foarte rezistentă. Mie îmi place la nebunie modul în care se simte, plus cusăturile acestea dure ce nu permit ruperea. Și odată ce am deschis prima zonă, observăm și un buzunar foarte ușor accesibil. De cele mai multe ori aici poți să spui lucruri de care ai nevoie urgent, rapid, poate actele motocicletei, poate un bidon cu apă, poate ceva ce nu vrei să întârzi să apară. Odată ce ai deschis primul fermoar, te asigur că ai toate lucrurile ușor accesibile aici. Închiderea compartimentului principal se face prin alte două clipsuri, ce odată ce sunt roluite, ajunge să se deschidă și să observăm aici acel buzunar despre care spuneam că este detașabil, este alb, foarte frumos, imaculat, dar odată ce pui lucrurile aici s-ar putea să se murdărească și pentru a nu pune tot rucsacul la spălat, Kriga a venit aici cu o idee absolut minunată. Mie mi-a plăcut de la bun început, de când am văzut feature-ul ăsta și pe alte accesorii, și anume, această zonă este detașabilă. Dacă aici s-a întâmplat ceva, ți-ai vărsat mâncarea, ți-ai vărsat apa și vrei să cureți pentru a nu spăta hainele pe care vrei să le iei poate în altă plimbare, ai scos acest velcro foarte ușor, l-ai desfăcut. Poți să speli doar interiorul, îl lipești înapoi, iar ghiozdanul este ca nou. Iar închiderea se face destul de ușor, roluim partea superioară și apoi venim cu închiderea pe lateral, pe o parte și pe încă o parte. Te și pierzi în câte fermoare și câte lucruri sunt disponibile aici. Încă o zonă pe care dacă o deschidem ajungem să vedem, uită-te cât de mult spațiu ai aici. Plus, un lucru interesant pentru cei ce vor să care laptopuri sau lucruri pe care poți să le folosești în plimbările tale. De exemplu, eu dacă plec într-o plimbare și vreau să și editez, trebuie să am un laptop cu mine. Ceea ce acest ghiozdan îți permite. În această zonă poți să pui un laptop de până la 15 inci și atenție, aceste chingi din spate îl și protejează. Aviz vloggerilor, bloggerilor sau oamenilor ce vor să lucreze în deplasările lor, aici aveți o soluție bună, plus aceste două zone ce permit foarte ușor fixarea anumitor lucruri în partea superioară. Aici cele două zone sunt cele în care chingile pentru prinderea în partea frontală se reglează și intră în interiorul rucsacului, permițând astfel o fixare mult mai bună, o potrivire mult mai bună și în același timp creșterea confortului. Fermoarele sunt mari, foarte rigide și merg foarte ușor, mai ușor decât m-aș fi așteptat, să fiu sincer. Și dacă închid această zonă, vă arăt exact ce e cel mai impresionant la cei de la Kriga, din punctul meu de vedere. Pe lângă calitatea crescută a materialelor, aici avem Hypalon și cordura 420 de materiale rezistente la abraziune, dar este vorba despre această prindere de tip padlock pe față, care se prinde extrem de ușor. Odată ce ai prins-o, se vede foarte clar, mâinile mele se mișcă foarte ușor, nu am zone de presiune pe umeri, ceea ce îmi permite mie să stau atât pe o sportivă, cât pe un naked, cât și pe un touring și pe un chopper, pe absolut orice. Mâinile mele se mișcă cu ușurință. Aceste zone vin direct pe claviculă, greutatea este uniformizată și este împărțită mult mai ușor, atât pe piept, cât și pe spate, și oricât de mult ai încărca acest rucsac, nu o să simți toată greutatea direct în spate. Versus un ghiozdan clasic pe care dacă îl pui și toată greutatea vine aici, o să se tragă ușor ușor spre umeri. Extra feature, mai avem încă o zonă de prindere în zona taliei, ce poate fi reglată în funcție de cât ai mâncat peste iarnă sau cât vrei să slăbești
în această vară. Se prinde pe zona taliei. Eu am folosit aceste două prinderi inclusiv pentru a prinde rucsacul pe codița motocicletei. Nu am avut nicio problemă. Singura problemă a fost o greșeală pe care am făcut-o eu la un moment dat și am distrus un rucsac. Însă, ce vreau să menționez aici, pe lângă aceste zone reflectorizante, dure, rezistente și toată structura foarte rezistentă a rucsacului în sine, este faptul că avem 10 ani de garanție. 10 ani în care dacă se întâmplă ceva din cauza producătorului, din cauza celui care a fabricat acest rucsac, Asphalt Uscat și Kriga îți rezolvă problemele rapid. Aici, în partea superioară, avem și un mâner rezistent. Eu am avut un R20, dacă mi-aruc bine aminte. Cred că într-un R20 am băgat mai mult de 20 de litri. A ajuns să aibă peste 20 de kilograme. Tot acest mâner a rezistat fără nicio problemă. Și ce mi-a plăcut aici pe noul model față de ce nu am avut eu anterior este această zonă interioară moale și plăcută la atingere. E mai mare dragul să-l iei în spate chiar și fără o geacă. Dacă ai o geacă, cu siguranță nu simți asta, dar permite la fel uniformizarea greutății și distribuirea acestei greutăți, astfel încât să nu simți toată acea presiune clasică a unui rucsac. Compartimentul interior pentru laptop este 100% impermeabil, deci nu trebuie să-ți faci probleme în privința aceasta. Reglajele sunt foarte multe, foarte ușor de folosit, astfel încât să se potrivească exact pentru tine, fie că e vorba de un rider de 40 de kg, fie că e vorba de un rider de 130 de kg, nu ar trebui să-ți faci probleme în această privință. Este compatibil cu un sistem de hidratare pe care îl poți cumpăra ulterior, de la 2 litri până la 3,75 litri. Nu știu de ce ai cărat 4 litri cu tine, dar dacă mai mergi cu cineva, atunci poate se explică asta. Poți să spui apă, îți tragi furtun direct lângă tine, nu trebuie să te mai oprești pentru pauze de apă sau ți-e sete, vrei să ieși pe off-road, pentru că poate fi purtat cu succes chiar și în plimbările pe off-road sau adventure. Ți-ai tras furtunul, bei apă absolut oricând, nu trebuie să-ți mai dai cască, nu trebuie să te mai oprești, nu se întâmplă nimic din toate acestea, e mult mai ușor de folosit și foarte bine de știut. Este compatibil cu o borsetă ce vine amplasat pe această bretea, fie pe partea stângă, fie pe partea dreaptă, în funcție de dorința ta. Evident, se poate achiziționa separat. Un detaliu destul de interesant, poate pentru telefon, poate pentru acte, poate pentru carduri, poate pentru pașaport, buletin sau ce mai ai tu nevoie, să ai la îndemână, la fel, pentru a nu-l da jos. Dar, din nou, unul dintre punctele cheie pe care vreau să le punctez aici este modul în care se poate lua atât de ușor în spate, fără echipament, cât mai ales și cu echipament, datorită acestei forme în X. Îl dai jos și lii atât de ușor în spate încât nu-ți dai seama. Am mai pățit la alte rucsace să stau, să-mi caut bretele, să salut, hai, ajută-mă și pe mine să-mi pun cu acest sistem. Nu am pățit asta până acum. Lucru care și pe mine m-a convins să-l folosesc, cred că mai bine de 4-5 ani, până când l-am stricat dintr-o greșeală personală, nu datorită rezistenței sale sau a structurii care a rezistat, credeți-mă, eroic. Din păcate, spun asta, aceste feature-uri, această calitate, aceste elemente premium nu pot veni la un cost scăzut. Și tocmai de aceea, un astfel de rucsac costă destul de mult. Și anume 1289 de lei în momentul filmării acestui videoclip. Dar până să închideți videoclipul, vă spun același lucru de fiecare dată. Garanție 10 ani. Dacă ar fi să ții un rucsac decent, nu bun, decent, tot te costă 150-200 de lei. S-ar putea, mai ales dacă mergi cu motocicleta, ca într-un an să-l strici. Și dacă e să aduni, hai să spui 150 de lei, nu 200. Ori 10 ani, ai 1500 de lei și ai niște rucsace decente. Nu au. Sau poți să ții un rucsac perfect, dai mai mulți bani, dar investești în confortul tău, în siguranța lucrurilor pe care le transporti și, evident, în plăcerea de a merge cu motocicleta, pentru că știm cu toții, cu motocicleta nu prea poți să cari lucruri. Ai nevoie de un top case, de un side case, de un rucsac, de lucruri ajutătoare, pentru că nu ești cu mașina. Așa că dacă din când în când știi că mai trebuie să mai cari anumite lucruri cu tine, Kriga vine cu multe soluții pentru tine. Acesta este doar unul dintre multele produse oferite de cei de la Kriga. Am mai avut un alt rucsac la review, vă invit să-l vedeți și pe acela, dar pentru mai multe detalii, specificații, chiar și review-uri ale clienților, vă invit pe pagina de Facebook și de Instagram Motorbike Reviews și nu uitați, aveți link în descriere cu acest produs.